Bine am găsit un nou episod cu baza mea. Niciodată n-am postat, dar am muncit ceva singur. Eu m-am jucat singur, parcă. Hai să vedem ce e pe stoc. Să-mi spuneți în comentarii dacă ăla e bun, că eu ăla. Și ce avem aici, oameni buni? Avem ce? Ăsta. Ia să vedem. Girafa celeste, cappuccino, asasin. Hai să ne jucăm alt joc de pe Roblox. Ia să vedem cine se joacă, prieteni. Stați așa un pic, abonați. Stați așa că am revenit. Oh shit. Wow, shit. Am venit să vorbești frumos. Ne-am înțeles, da? Andrei, să vorbești frumos, ai auzit? 10 minute mai aveți. Bă, a intrat la mine pe canal. Eric, vezi că o să mă vedeți pe canalul meu de YouTube. Și vezi că am intrat pe canalul meu de YouTube. Salutare!
Spuneți la abonat să dă like, că nu dă. Spuneți să dă like, like. Multe like-uri. Dați multe like-uri, băi. Pleacă. Bă. Deci vă prind pe toți, ia, uitați-vă. Uitați-vă la tabletă. Că caramarul. Ia uitați-vă. Ia uitați că sunt pe video. Sunt pe video. Bă, suntem pe video. Hai bă, dați 1000 de abonați. Hai să jucăm. Stila Brero pe contul David server privat. Da, hai David. Deci Eric, e de prima oară că te vezi pe canalul meu. Că eu de 7 ani am canalul. Opa! Bă, spune-mi la mâna să dă like, altfel nu încep. Să facem 1.000.000 de abonați! Hai, David, spune și tu să facem 1.000.000 de abonați! Abonații George, ascultați? Abonații George, Da, like! Ia, ba doi! Hai, gata, și am început, că a dat oamenii like! Intera cappuccina. Già tradizione. Lo strallaleritus. Dul, spooky al pavone. Bonino Da, și voi putea mete like. Cacasito satanito. Nu mai examen. Ce s-a auzit? Strawberry elephant. Strawberry elephant. Strawberry elephant. Strawberry elephant. Numai strawberry! Strawberry elephant. Strawberry elephant. Strawberry elephant. Numai botul. Strawberry elephant. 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 Abonați? Sincer să zic, camera super mișto. La forma de descurcat nu mă așteptam, deci are așa un atun fața. Dar, mi-a plăcut mult
Distrus toată harta. Lare, mă, lare, mă, nu are nimic. De ce? Păi mai ai la schimbat. Salut! M-a auzit? Da, te auzim. Hai. Am uitat! E ce îmi face cu? Tripi, tropi, burba, noni. Iar abonați, apăsați pe butonul de like, că mie nu vreau să. Sunt în live. Spuneți lui abonat să dă pe like. Abonați să dați pe like. Hai, la revedere, dacă vreți să facem și noi măcar 50 like-uri și ne jucăm pe alt joc. La revedere, pa!